Maica lui Dumnezeu și Maica inimii mele, dă-mi astăzi putere ca să mă pot apăra de toate cele rele. Dă-mi astăzi vrednicie ca să pot cinsti numele Preacuratului Fiului Tău. Și dă-mi astăzi petrecere neîmpiedicată a zilei, ca fără îndoială să pot păși pe drumul pe care mă îndrumi cu blânda Ta povățuire. Dă-mi Tu, măicuță bună, înțelegere ca să pot primi cu pace sufletească toate acelea ce nu stau în puterea mea. Învață-mă să iert și să iubesc pe cei ce uneltesc împotriva mea, căci aceasta e voia Domnului. Dar dezleagă-mă Tu de netrebniciile lor și fă-mă biruitor în fața lor. Și veghează-mă Tu de sus din ceruri, de unde neasemuită șezi împărăteasă a veșniciei, și păzește-mă de viclenia celui necurat. Căci tânjesc la a Ta blândă alinare, care sufletul mi-l întinerește și care îmi dă putere de a duce mai departe povara acestei vieți. Măicuță, tămăduitoare de suferințe și aducătoare de împlinire, eliberează-mă astăzi de toată apăsarea și privește-mă cum mă veselesc și cum cânt. Numele Tău. Amin. Maică, născătoare de lumină, cea care prin bunătate și blândețe îndrepți gândurile și tămăduiești sufletele celor ce la Tine caută alinare, cea care ai întărit inima mea cea slăbită de atâtea și atâtea greutăți, prin iubirea Ta cea fără de margini pentru cei încercați de ale vieții năpăști. Prefă-mi Tu, Maică bună, orice urmă de supărare în iertare, orice urmă de suferință în veselie și orice urmă de deznădejde în credință. Ferește-mă astăzi de focul viclean al ispitei care arde pe dinăuntru și nu lăsa amărăciunea pierzării să găsească loc în al meu suflet. Luminează orice colț uitat al ființei mele cu prea curăția chipului Tău cel nevinovat și redă-mi curajul și năzuința că prin rugăciune, credință dreaptă și slujbă cinstită voi primi mântuire și binecuvântare din partea lui Dumnezeu. Arată-mi drumul ce duce către desăvârșire și povățuiește-mă ca să pot să rămân pe el. În numele Tău și al Fiului Tău și al Domnului Dumnezeului meu. Acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.